Vă rog să deschideți împreună cu mine la Psalmul 130. Vom medita pentru câteva momente în această dimineață la acest psalm minunat. Un psalm în care îl vedem pe psalmist prin propria lui descriere ca și găsindu-se în fundul adâncului. Într-un abis, într-o groapă mare, scufundat în lumea aceasta și mi se pare potrivit pentru că dacă ar fi de multe ori ca să privim la viața noastră și la situațiile în care ne aflăm și la starea noastră sufletească, rezonăm foarte mult cu această descriere. Și noi ne aflăm în fundul adâncului, și noi ne aflăm de multe ori în acest abis, în această întunecime a lumii acesteia și nu știm ce să facem, parcă ne cuprinde disperarea. Și în acest psalm îl găsim pe psalmist care strigă spre Dumnezeu din fundul adâncului. În primul rând, din adâncul încercării. Am văzut, sau vedem dacă ne uităm în psalmul 129, care este strâns legat de acest psalm, ele au fost aranjate intenționat și probabil că acești doi psalmi au fost chiar scriși în serie. Îl vedem pe psalmist care se află sub încercarea persecuției. Psalmul 129 ne spune: mult m-au mai dușmănit încă din tinerețea mea, dar nu m-au biruit. Pe spatele meu au arat plugarii și au tras brazde lungi. Psalmistul se confruntă cu realitatea persecuției, o realitate care unii dintre noi, poate mulți dintre noi, ne confruntăm cu ea și astăzi. Persecuție prin batjocoră, persecuție prin bârfă, persecuție prin tot felul de lucruri de genul. Da? Unele la un grad mai mic, altele la un grad mai mare. Alții ne confruntăm în adâncul încercării prin tragedie și nenorocire. Diverse suferințe în viața noastră, fie prin boală, fie prin evenimente dureroase, relații frânte, care s-au realizat în viața noastră, tragedii neașteptate care s-au manifestat în viața noastră și suntem plonjați într-o secundă, parcă, în acest abis, în acest adânc și nu mai știm cum să ieșim de acolo. Alții poate chiar ne confruntăm cu probleme materiale, sărăcie. Slavă Domnului, în biserica noastră, la ora actuală, n-aș putea spune, sau cel puțin nu sunt în cunoștință și îmi place să cred că dacă ar fi printre noi asemenea nevoi, am ști. Creștinii de multe ori au, mai ales creștinul modern, are falsa imagine că cumva Biblia promite că un creștin n-ar putea să treacă prin așa ceva. De exemplu, Psalmul 37 cu 25 spune: am fost tânăr și am îmbătrânit, dar n-am văzut pe cel neprihănit părăsit, nici pe urmașii lui cerșindu-și pâinea. Și în epoca modernă, se înțelege de aici că dacă ești creștin, înseamnă că niciodată nu o să duci lipsă de pâine. Biblia nu promite așa ceva. Psalmii, proverbele, trebuie înțelese așa cum au fost scrise. Psalmul este, în primul rând, o expresie poetică. El prezintă un principiu, un adevăr general, nu o promisiune, specifică. Altfel, ce am face cu revelația lui Dumnezeu care ne spune că chiar noi credincioșii avem deosebit de mult de suferit? Romani 8 ne spune în versetul 35 până la 37: cine ne va despărți pe noi de dragostea lui Hristos? Și apoi vine Apostolul Pavel și ne spune toate lucrurile care vor atenta la dragostea care Hristos o are pentru noi, care vor încerca să ne despartă de El și ne spune că le vom experimenta. Necazul sau strâmtoarea sau prigoana sau foametea sau lipsa de îmbrăcăminte sau primejdea sau sabia, după cum este scris, din pricina ta suntem dați morții toată ziua și suntem socotiți ca niște oi de tăiat. Asta este soarta noastră. Creștinii în diverse perioade, în diverse timpuri, în diverse locuri, chiar aici și acum, în România, sunt care nu au ce mânca, sunt care trec prin foamete, care n-au îmbrăcăminte, care n-au unde locui. Dumnezeu îngăduie și asemenea încercări. Să nu mai vorbim de biserica persecutată, da? În care oamenii rămân fără case, oamenii sunt aruncați în pușcărie. Creștinii experimentează lucrurile acestea.
Și Pavel spune, totuși în toate aceste lucruri noi suntem mai mult decât biruitori. Ce înseamnă aceasta? Înseamnă că chiar dacă nu putem depăși, birui circumstanțele acestea, chiar dacă murim de foame, trăim în Hristos. Chiar dacă suntem închiși în închisoare, suntem liberi în Hristos. Suntem mai mult decât biruitori. Biruitori ar însemna, dacă ți-e foame, să afli o pâine. Dacă ești sărac, să afli niște, faci folos de niște bani. Dacă ești în închisoare, să fie liberat. Dar mai mult decât biruitor înseamnă, cum am zis tinerii împăratului, împărate, noi știm că Dumnezeu ne poate scăpa. Dar chiar dacă nu ne scapă, chiar dacă flăcările ne-ar mistui, noi nu o să ne lepădăm Dumnezeul nostru. Noi nu o să... Ca tare înțelegem că de multe ori ne aflăm în adâncul încercării chiar prin asemenea încercări. Apostolul Pavel este deseori în asemenea încercări. El mărturisește în 1 Corinteni 4, de la 11 la 13, în felul următor. Până acum suntem flămânzi. Pavel, dar n-ai citit în Psalmi copiii lui Dumnezeu nu o să fie flămânzi? Ba, a citit. Până acum suntem flămânzi, suntem în zdrențe, suntem bătuți și fără casă și trudim lucrând cu mâinile noastre. Când suntem blestemați, binecuvântăm. Când suntem persecutați, îndurăm. Când suntem defaimați, încurajăm. Am ajuns până în ziua de azi ca gunoiul acestei lumi, mizeria tuturor. Asta era viața lui Pavel, cea mai mare parte din viața lui după convertire. Da, într-adevăr, la un moment dat spune că știe să trăiască și în sărăcie și în belșug, dar cea mai multă parte din viața lui a fost trăită în suferință. Și această suferință, da, fie ea din cauza persecuției, fie ea din cauza tragediei, fie ea din cauza circumstanțelor materiale, nu mă refer la circumstanțele materiale care ne prolonjează pe noi în abis, și anume că am vrea să ne cumpărăm ceva foarte scump și nu ne permite. În Biblia când spune că creștinii vor fi atacați prin faptul că n-au îmbrăcăminte, nu se referă că nu o să-și permită să meargă la magazinul lor preferat la mall. Sau când vorbește de foamete, nu spune că s-ar duce la Cluj să mănânce ceva super fițos, dar na, nu-și permit, că e scump, cu drumul, cu toate până acolo și trebuie să mănânce ceva din zală. Se referă la nu a avea o felie de pâine în casă. Se referă la nu a avea o haină cu care să te îmbreci noaptea pentru că altfel vei muri de frig. Și în ziua de astăzi sunt creștini, sunt oameni care cred în Domnul nostru Iisus Hristos, care trec prin asemenea probleme. Și sunt deznădăjduiți și ajung ca să fie în acest adânc, în fundul adâncului, cum este descris de psalmist. Al doilea rând, și poate mai pertinent, este vorba de adâncul care vine prin căderea în păcat. Nimic nu plonjează pe om mai puternic, mai profund, în adânc și în întuneric, decât căderea în păcat. Psalmul 32, psalmistul ne spune, câtă vreme am tăcut, mi se topeau oasele de gemetele mele necurmate, căci zi și noapte mâna ta apăsa asupra mea, mi se usca vlaga cum se usucă pământul de seceta verii. Atunci ți-am mărturisit păcatul meu și nu mi-am ascuns fără de legea și am zis, îmi voi mărturisi Domnului fără de legile. Nimic nu ne zdrobește, nimic nu ne aruncă într-o depresie spirituală mai profund decât căderea în păcat și mai ales păcatul nemărturisit. Atunci când cădem și persistăm în păcat, atunci când nu vrem să ne recunoaștem păcatul, atunci când nu vrem ca să venim înaintea Domnului și să spunem, Doamne, uite ce am făcut, îmi pare așa de rău, te rog, iartă-mă, te rog, disciplinează-mă dacă este nevoie, dar nu mai vreau ca să trăiesc în felul acesta. Câtă vreme ne aflăm cuprinși, copleșiți de păcat, ne aflăm în adâncul acesta, ne aflăm în abisul acesta. Nu este tragedie mai mare, nu este durere mai profundă, abis mai adânc decât să te privești sincer în oglindă. Ați încercat experimentul ăsta vreodată? Să te uiți la viața ta, la acțiunile tale, la gândurile tale și să te vezi așa cum ești. Să stai tu cu tine. Fără filtru, da? Fără filtru de Instagram, Snapchat, ce mai folosiți. Fără justificări. Da, am făcut asta, dar... Fără minciuni,
fără povești, fără circumstanțe atenuante, fără absolut nimic, să te privești așa cum ești. Să te uiți în oglinda care este Scriptura și să spui, ăsta-s eu. Am mințit pentru că sunt un mincinos. Am trișat pentru că sunt un hoț. Am furat pentru că sunt lacom de câștig. Am înșelat pentru că sunt un păcătos. Să te vezi așa cum ești și să admiți ceea ce ești. În loc să te minți în continuare, păi a fost odată. Și încă o dată, și încă o dată, și încă o dată. Și de fiecare dată a mai fost încă o dată. Și de fiecare dată promiți că nu o să mai faci până data viitoare, nu? Când este ultima dată când ai privit cu adevărat la persoana ta, la sufletul tău, în oglinda care este Scriptura și să te vezi așa cum ești? Nu poți, când faci acest exercițiu, să nu zici ca și psalmistul. Dacă ai păstrat, Doamne, aducerea mintea nelegiuirilor, cine ar putea sta în picioare? Cine ar putea rezista înaintea ta? Cine ar avea curajul ca să pășească înaintea ta? Dacă nu ai fost plonjat vreodată în adânc, în adâncul iadului, dragul meu, trebuie să spun că nu ești pregătit încă pentru culmile cerului. Nu poți ajunge în cer până când nu realizezi cu adevărat. Nu așa teoretic. Realizezi și resimți această realitate că meriți să fii în iad. Că faptul că ești aici, nu că nu ești în cerul, că faptul că ești aici, în biserica aceasta, că ești în viață, că ai suflare, că nu ești încă în iad, este doar har. Și că ai merita și aș merita ca în momentul acesta să fiu aruncat în fundul iadului și pedepsit acolo pentru o veșnicie. Asta este ceea ce merit eu. Până când nu te-ai confruntat cu această realitate, până când nu exclam, ca și Apostolul Pavel în Roman 7, o nenorocitul de mine, cine mă va izbăvi de acest trup de moarte? Și prin aceasta el se referă la faptul că prin tot ceea ce suntem în firea noastră, merităm moartea, despărțirea de Dumnezeu. Și avem nevoie ca să fim izbăviți de această soartă, de această fire, de această carne. Pentru că realizăm că pe drept, just, corect, am merita ca să fim aruncați în fundul iadului. Până când nu ai privit în oglinda care este Sfințenia lui Dumnezeu și să vezi că tu ar trebui să fii în iad. Că eu ar trebui ca să primesc acea pedeapsă. Că o merit pe deplin. Și până când nu ai experimentat grozăvia acestei realități, nu ești pregătit pentru bucuria iertării. Nu poți experimenta ceea ce înseamnă să fii cu adevărat în prezența lui Dumnezeu. De ce îngăduie Dumnezeu asemenea căderi în viața copiilor săi? Pentru același motiv pentru care îngăduie încercări în viața noastră, ca să vedem neputința noastră, ca să vedem disperarea în care ne aflăm, ca să vedem dependența totală de El, să realizăm că ceea ce am experimentat în momentul acela căderii, în momentul când am spus minciuna aceea, în momentul în care am făcut înșelăciunea aceea, în momentul în care am avut gândul acela murdar, care ne-ar fi frică ca să-L cunoască chiar cel mai apropiat din viața noastră. Stai că te gândești, măi, dacă ar ști soția mea, soțul meu, prietenul meu cel mai bun, ce mi-a trecut mie prin gând acum, te-ar fugi de aici, n-ar mai vrea să vorbească cu mine? Să realizezi că ceea ce s-a întâmplat în momentul acela n-a fost excepția, a fost ceea ce ești. A fost ceea ce ai putea fi dacă Harul lui Dumnezeu nu te-ar constrânge. Imaginează-ți ce ai fi tu și ce aș fi eu cu adevărat dacă n-am fi constrânși de Dumnezeu. Suntem constrânși prin familiile noastre, suntem constrânși prin conjunctura care avem, suntem constrânși prin lege. Foarte mulți oameni nu fac crime, violuri, furturi pentru că le este frică să fie prinși. Atât. Asta e singurul motiv pentru care foarte mulți oameni nu fac lucrurile acestea. Cum ar arăta lumea aceasta dacă nu ar fi pericolul de a fi prins? Cum ar fi arătat lumea aceasta dacă după ce Dumnezeu
a permis ca și Adam și Eva să plonjeze lumea în păcat, s-ar fi retras și ar fi zis, faceți ce vreți. Eu nu mai intervin. Eu nu restrâng răutatea oamenilor prin conștiință. Eu nu restrâng prin societate, prin guvernare, prin intervenția mea, prin pedeapsa iadului. Și asta, da? Gândul veșniciei care este în om. Se gândește, măi, trebuie să fie ceva. Dacă te gândești la varianta asta, oamenii religioși și prin religia, religia falsă, religia care spune că la un moment dat va veni balanța, da? Păi numai prin asta. Că avem, gândiți-vă la 19 milioane de români, mai scade, nu știu, vreun milion care acum deja s-a tei și liber așa, care cred că vine balanța. Și la cât de nenorociți îs, crezând că vine balanța, gândiți-vă ce am fi noi ca și neam dacă n-am crede că vine o judecată. Acum credeți că suntem ticăloși. Gândiți-vă la o Românie fără lucrurile acestea. Fără harul general al lui Dumnezeu. Și Dumnezeu ne permite acele momente de cădere ca să realizăm că ea suntem. Și asta am fi fost fără intervenția Lui. Că așa am acționat și așa am gândit în fiecare clipă din viața noastră dacă El nu ar interveni. Și de acolo, din adâncul acela, să strigăm către El. Să strigăm către El cum poate n-am strigat niciodată. Pentru că atunci când lucrurile merg bine, noi nu prea strigăm. Și nu prea plângem. Și atunci când ne vedem buni, nu prea avem de ce să ne mărturisim, nu-i așa? Și de ce să ne cerem iertare, că suntem buni. Și sunt acele momente, da? Le experimentăm. Vine momentul de mărturisire, rugăciunea de mărturisire la noi în biserică. Și parcă nimeni nu vrea să roage, de parcă n-am avea păcate. De parcă n-ar fi o listă infinită de lucruri care le-am putea mărturisi. Și stăm în tăcere și așteptăm. Și câteodată, poate că e rușine. Dacă câteodată ai senzația, și eu am eu, ce să mărturisesc? Că n-am fost chiar așa de rău. Adică săptămâna asta am fost chiar așa, bunicel. Dacă ar fi să-mi dea o notă, 7 cel puțin. Sunt alții mai răi în adunare să mărturisească ei. Eu poate am avut curajul să o gândesc. Dumneavoastră nici n-ați gândit-o, era numai așa în subconștient. Eu sunt mai păcătos ca voi, admit. Dar este, se întâmplă, nu? Și stăm așa, 30 de secunde, în tăcere. Până când cineva zice, nu putem așa. Totuși, până nu se roagă 3 persoane, nu mergem la pasul următor. Hai că am eu rugăciune, Doamne, Tu știi că-s păcătos, toți suntem păcătoși, ai milă de noi păcătoși, amin. Și continuăm la următorul pas. Versus rugăciunile acelea când Dumnezeu te lasă să fii aruncat în adâncul păcatului tău. Da? Ai călcat grav pe bec. Și păcatul a deteriorat relații, situații și așa mai departe. Și vii la biserică, duminica, și vine fratele Ciprian, fratele Sorin, și spune, acum, fraților, să avem o rugăciune de mărturisire. Și sufletul tău nu poate să nu strige către Dumnezeu și să ceară milă, pentru că te-ai văzut, datorită îngăduirii lui Dumnezeu, de a te lăsa să cazi în ceea ce ești. Te-ai văzut așa cum ești. Și nu mai te interesează ce o să creadă X și Y și ce o să zică fratele păstor. Tu vrei doar ca să strigi înaintea lui Dumnezeu. Tu vrei ca cei din jurul tău să mijlocească pentru tine. Tu vrei ca toată biserica să se unească și să spună, Doamne, ai milă, Doamne, ai milă de mine, păcătosul. Și nu te interesează de nimic altceva decât să-ți vergi sufletul înaintea lui Dumnezeu. Priviți strigătul psalmistului. Te chem, Doamne. Doamne, ascultă-mă. Ascultă-mi glasul și ia aminte, să ia aminte urechile tale la glasul cererilor mele. Ce diferență între rugăciunea credinciosului, care se află, cum ziceam, pe culmile vieții, și rugăciunea care avem din adâncul văii, din abisul păcatului. Când lucrurile merg bine, mi se pare că suntem și buni, aproape încât merităm să fi fost iertați. Nu? Avem expresia, mai așa un om de bun că numai să se boteze mai trebuie, nu? Știți expresia la evanghelici. Asta e mai lipsește, botezul. În rest e un om... Și noi avem părerea, măi, noi suntem niște oameni bravo.
Nu-i de mirare că suntem mântuiți. Nu ies strigăte atunci. Nu ies lacrimi. Nu bocim. Nu ne vine să ne sfâșiem hainele. Atunci vin rugăciunile formale. Când suntem într-așa stare, nici nu ne întrebăm dacă Dumnezeu ne ascultă. V-ați întrebat recent dacă Dumnezeu îți ascultă rugăciunile? Te-ai văzut vreodată așa de păcătos încât te-ai gândit că Dumnezeu s-ar putea să nu-ți asculte rugăciunile și ar fi justificat? Adică ce motiv? Să te gândești, măi, ce motiv ar avea Dumnezeu să-mi asculte mie rugăciunile? După felul în care am trăit, după viața care o duc. Și până la urmă ne gândim că ne merge bine și ce dacă nu ne ascultă? Am tot ce-mi doresc, nici nu știu ce să mai cer. Viața merge bine. Copiii sănătoși, cresc, îl mare merge la facultate, jobul merge bine, am fost promovat, cariera, business-ul, da? Totul e bine. Nici nu știu ce i-aș cere. Mântuit-s deja? Viața viitoare e asigurată? Te ascultă, te ascultă. Eu mi-am realizat scopurile. Dar când ne prăbușim în adâncul întunericului, când îngăduie Dumnezeu să fim plonjați în abis, nu suntem satisfăcuți până nu știm că Dumnezeu ne ascultă strigătul. Până când nu ne confirmă. Psalmistul vine și de trei ori cere să fie ascultat. Te chem, Doamne! Doamne, ascultă-mi glasul! Să ia aminte urechile tale la glasul cerilor mele. Câtă insistență, câtă disperare să fie auzit de Dumnezeu. Psalmistul nu este satisfăcut ca cererea lui să fie enunțată și după aia ce se întâmplă, se întâmplă. El vrea să știe că a fost auzit. Ca și un copil care se află într-un necaz, într-o disperare, s-a întâmplat o tragedie și strigă către mama sau către tata și nu termină din strigat până când nu este sigur că a fost ascultat. Până când nu este în brațele mamei sau în brațele tatălui. Eram la Viena și noi eram într-o cameră, într-o altă cameră din apartamentul unde stăteam și Ivi încerca să iasă pe terasă și era un mâner foarte mare, probabil ne-ați văzut, s-a tăiat aici la ochi. Și a sărit clanța aia, că avea ceva mecanism, și a tăiat-o aici la ochi. Și a început să curgă sânge, să curgă sânge pe obraz. Cum a fost strigătul ei către părinți? A fost ceva de genul, mamă, tată, m-am tăiat, aș avea nevoie de ajutor, vă mulțumesc? Nu. Disperată, insistentă, până când nu ne-am grăbit din camera de alături să mergem să vedem ce-i cu ea, să o luăm în brațe, să ne uităm la ochi, până când nu i s-a confirmat că este în siguranță, ea n-a terminat de strigat. Cum strigăm noi către Dumnezeu? Când suntem pe vârf de munte versus când suntem în vale. Când lucrurile merg bine versus când suntem în adânc, în abis. Psalmistul vrea să știe că este ascultat. Nu are luxul ca să fie formal doar. Să înalți o rugăciune și cea a fi, a fi. Pentru că este în fundul adâncului. Este în disperare. Este înnăbușit de întunericul acestei lumi. Și realizează că dacă Dumnezeu nu intervine, nu are nicio scăpare. Și atunci el insistă, strigă, plânge. Doamne, te rog. Te rog insistent, te rog din tot sufletul. Ascult, știu că n-ai niciun motiv. Știu că te-am dezamăgit, știu că te-am supărat, știu că ți-am încălcat legea. N-ai niciun motiv să-mi răspunzi, dar totuși te rog. Când ne aflăm în abisul păcatului sau în adâncul încercării, nimic nu ne poate aduce liniște până nu știm că strigătul nostru a fost ascultat de Dumnezeu. Nimic. Să o luăm pe Ivi, dacă e plastic exemplu. Dacă venea Casey la ea și zicea, hei, hei, e ok, uite, ți-am adus o jucărie. În alte circunstanțe, da? Poate o supărare mai mică, ceva, ar fi fost pacificarea lui Casey ar fi fost suficient. Da, o jucărie super. Când s-a aflat în tragedie, da, cu sângele pe obraz, un singur lucru era suficient.
să o ia mama și cu tata în brațe. Atât. Să știe că strigătul ei a fost ascultat de cel către care a fost înaintat. De asemenea, noi când ne aflăm acolo, nimic, poate să vină oricine. Uite, dar nu, știu că, uite, treci prin niște probleme. Uite, vreau ca să-ți spun că îți ofer eu ceva. Nu, mersi. Niciun bun, niciun lucru pământesc. Nimic nu te poate ajuta. Pentru că tu ai nevoie de un singur lucru. Ai nevoie ca Dumnezeu să-ți asculte rugăciunea. Ai nevoie să știi că te-a băgat în seamă Tatăl. Și nu vei fi satisfăcut până când nu se întâmplă lucrul acesta. Priviți apoi convingerea psalmistului. Înainte ca psalmistul să fie convins că Dumnezeu l-a ascultat, psalmistul este convins de păcatul său. Versetul 3. Dacă ai păstra, Doamne, aducerea mintea nelegiuirilor, cine ar putea sta în picioare? Și răspunsul la această întrebare retorică, singurul răspuns acceptabil este nimeni. Înainte ca psalmistul să aibă credința că Dumnezeu îi răspunde, el are convingerea că nu merită un răspuns. El are convingerea că este păcătos și nu poate sta înaintea lui Dumnezeu. El știe că standardul lui Dumnezeu este perfecțiunea, el știe că Dumnezeu este sfânt, el știe că noi suntem total falimentari, încât nimeni, absolut nimeni, nu are speranța să fie găsit vrednic. Psalmistul se duce și ne duce pe noi cu gândul în sala tronului, unde fiecare om, ne spune Scriptura, va sta înaintea judecătorului etern. Și viața ta și viața mea va fi dezvăluită la judecată. Fiecare gând, fiecare fapt, fiecare deviație de la legea perfectă a lui Dumnezeu va fi adusă ca probă în acest proces. Ce exercițiu benefic să facem această radiografie acum a vieții noastre. Care ar fi verdictul dacă Dumnezeu ar păstra aducerea minte a fiecărui nelegiuirea tale și a mele? Cum ar fi dacă acum am fi acolo la judecată? Cum ai fi tu găsit? Vinovat sau nevinovat? Cum vei putea sta în picioare înaintea judecătorului? Care este nădejdea ta? De ce crezi tu că vei scăpa fără condamnare din acel proces? Priviți credința psalmistului. După ce se vede păcătos, după ce își recunoaște păcătoșenia, după ce își recunoaște că nu merită un răspuns, nu merită absolut nimic de la Dumnezeu decât condamnare, totuși spune el, dar la tine este iertare, ca să fii temut. Nu o speranță că Dumnezeu ar uita păcatul nostru, de parcă ar fi un om bătrân, a cărui memorie este ștearsă de valurile timpului. Speranța noastră nu este că Dumnezeu uită păcatele noastre, noi știm că El nu poate uita nimic, este tot știutor. Speranța noastră este că El iartă. El iartă păcatele noastre. Dumnezeu nu că nu își aduce aminte, dar nu păstrează aducerea aminte. Este o diferență imensă. Dumnezeu știe absolut tot. Și înainte și după ce ai fost iertat. Dar decide să se relaționeze față de tine într-un fel, să nu păstreze acea aducere a minte. Ea este acolo, în cunoștința lui. Dar el a decis în baza unei hotărâri să se relaționeze la tine altfel. Diferența, cum ziceam, este enormă. Dumnezeu are deplină cunoștință a păcatelor noastre, dar el nu acționează în baza păcatului nostru, ci acționează în baza iertării lui. El nu se raportează la tine în baza nelegiuirii tale, ci în baza răscumpărării lui. El când privește la Mihai Marian, nu vede toate păcatele lui Mihai, pentru că alege să nu privească la ele, ci vede răscumpărarea și iertarea primită în dar prin jertfa Domnului Iisus Hristos. Altfel n-aș avea nicio șansă. Și n-ai avea nicio șansă să stai în picioare înaintea lui Dumnezeu. Priviți temelia credinței. Dacă ai privit la viața ta și ai văzut-o așa cum este ea, demnă de condamnare, totuși trebuie să te întrebi de ce ai crede că Dumnezeu nu te va condamna. În bază la ce ai această credință? Și psalmistul folosește doi termeni, ambii cu conotații legale,
să explice de ce el are această speranță. Și acești doi termeni sunt iertare și răscumpărare. Și este bine că acești doi termeni sunt păstrați împreună, pentru că altfel n-am înțelege pe deplin ceea ce se petrece în sala de judecată pentru ca eu să fiu mântuit. Gândiți-vă la această realitate, la această scenă. Te afli în fața judecătorului care este Dumnezeu, creatorul tău, cel care ți-a dat viață, cel căruia îi datorezi absolut totul și față de care datorai să fii ascultător în toate privințele, după cum ți-a poruncit. Fiecare moment din viața ta, toată viața ta, îți este adusă ca probă în acest proces pentru condamnarea ta. Fiecare gând urât, fiecare minciună, fiecare fapt murdar, sunt dezvăluite toate înaintea ta. Astea sunt probele, da? Și în baza lor vei fi judecat. Știi că ești deficient total, știi că ești departe de standardul cerut de Dumnezeu. Singurul verdict just, admit și tu, este condamnarea ta. Iar plata păcatului, știm toți, este moartea. Iar înainte să se pronunțe sentința, tu nu poți sta în picioare înaintea unui asemenea judecător. Ești îngenunchiat, cu ochii în pământ, ești deja în mintea ta în adâncul iadului. Înainte să se pronunțe sentința, după ce toată viața ta a fost adusă ca și probă împotriva ta, pentru că nimic bun nu s-a găsit în ea, judecătorul totuși face un apel și spune: este cineva care mai vrea să aducă vreo pledoarie pentru intimatul acesta? Mai este cineva care ar vrea să spună ceva? Și acolo, cu ochii în pământ, îngenunchiat, te gândești: ce întrebare absurdă. Cine ar putea să spună ceva în apărarea mea când eu mă văd vinovat? Când eu știu că verdictul, eu știu că trebuie să fiu trimis în iad. Eu știu că nimic bun nu locuiește în mine. Și dintr-o dată se aude un glas, ca și un tunăt. Eu! Neavând curaj să ridice ochii din pământ, auzi cum judecătorul spune: fiule, pășește în față. Și după câteva clipe de discuție în intimitate, judecătorul ridică glasul și pronunță judecata. Cu privire la Mihai Marian, verdictul este iertat. Și pentru prima dată ai curajul ca să ridici ochii în sus și să privești spre tron. Și în dreapta judecătorului vezi ceva care nu poate fi explicat. Un miel, un leu, un fiu de Dumnezeu. Și întreb: Doamne, cum? Pentru că eu sunt vinovat, am văzut în fața ochilor mei toate dovezile, știu în adâncul inimii mele ce sunt eu. Cum este posibil să fiu iertat? Ești un judecător drept și bun și sfânt. Judecătorul privește la tine acum nu ca la un condamnat și spune: fiule, pentru că ai fost răscumpărat. Ai fost răscumpărat pentru că în locul tău a plătit chiar fiul meu. Pedeapsa care se cuvine să cadă pe capul tău a căzut asupra lui. Și plata păcatului tău a fost achitată de el. Așa că acum, în baza acestei răscumpărări, plată în locul tău, ești iertat. Vedeți, noi de multe ori uităm că deși iertarea este primită în dar, prin harul lui Dumnezeu, ea nu este gratuită, ea nu este ieftină. Pentru că cineva a trebuit să plătească în locul tău. Înainte ca să fii declarat iertat, a trebuit să fii răscumpărat. Cineva a trebuit să plătească prețul necesar. Pentru că judecătorul este drept. El nu poate să ierte dacă dauna nu este achitată. Și plata păcatului este moartea. Și singurul care avea meritul și puterea să achite datoria ta era Dumnezeu, era fiul judecătorului.
Așa că dacă crezi că datorită vieții tale păcătoase meriți condamnarea, dacă știi că înaintea judecătorului care este Dumnezeu nu ai nicio apărare, niciun argument, dar îți pui toată nădejdea în Fiul lui Dumnezeu care a murit în locul celor păcătoși, dacă te bazezi pe jertfa Lui pentru ispășirea, pentru iertarea, pentru plata în locul tău a păcatelor tale, asta este ispășirea. Este o acoperire a datoriei tale prin plata care o face Domnul Iisus Hristos. Și dacă te bazezi pe viața Lui desăvârșită pentru neprihănirea ta, nu te duci la judecată și spui: Doamne, știu că mi-ai arătat tot filmul vieții și sunt un nemernic, dar am făcut și eu câteva fapte bune. Dacă realizezi că n-ai nimic bun în tine și mergi doar cu neprihănirea mielului, cu viața desăvârșită a Fiului, Scriptura ne spune că dacă faci lucrul acesta, dacă ai această credință cu adevărat, ai viață veșnică. Că în dreptul tău s-a pronunțat acest verdict, iertat datorită faptului că ai fost răscumpărat prin sângele mielului. Primiți apoi efectul acestei credințe. Ea nu ne lasă neschimbați. Dar la tine este iertarea, spune psalmistul, ca să fii temut. Interesant, noi probabil că am fi scris: dar la tine este iertarea ca să fii iubit. Sau ceva de genul. Psalmistul totuși spune că iertarea aceasta care o experimentăm, nădejdea aceasta, credința aceasta că suntem iertați în baza răscumpărării care o realizează Dumnezeu prin Fiul Său, atunci când o experimentăm cu adevărat, provoacă în noi teamă. Provoacă în noi teamă. De ce teamă? Cum produce iertarea teamă? În primul rând, produce o spaimă a condamnării evitate. Când privești pentru prima dată limpede ce ar fi trebuit să se întâmple, când realizezi că meritai să se întâmple lucrul acela, că dacă n-ar fi fost pentru intervenția lui Hristos, s-ar fi întâmplat. Chiar dacă nu s-a întâmplat, există o teamă, o spaimă. S-a întâmplat vreodată să evitați așa pe muchie de cuțit un accident și să realizezi în secunda după ce nu s-a întâmplat ce s-ar fi putut întâmpla? Poate ce ar fi trebuit să se întâmple? Inexplicabil. Mai cum? Nu erau loc de 3 mașini. Nu erau loc și totuși normal era, natural era să fi murit în accidentul acela sau în incidentul acela de trafic. Și poate pentru minute bune tremuri. De spaima răului care s-a evitat. De ce tremuri în mașină? De ce de fiecare dată când te gândești la momentul acela parcă te ia spaima? Că nu s-a întâmplat, dar realizezi că s-ar fi putut întâmpla. Nu era niciun motiv, exceptând intervenția lui Dumnezeu, pentru care n-ar fi trebuit să se întâmple. Apoi, este grozăvia prețului plătit pentru răscumpărarea ta. Omul care cu adevărat a fost iertat, omul care a văzut pentru el că merită acea condamnare, omul care realizează ce preț a fost plătit ca acel verdict de iertat să fie enunțat asupra lui, când privește la grozăvia prețului plătit, la jertfa Domnului Iisus Hristos, este înspăimântat. Nu poți să fii indiferent. Nu poți să privești la dezlănțuirea mâniei lui Dumnezeu asupra Fiului și să nu tremuri de frică, realizând că acea mânie trebuia dezlănțuită asupra ta. Este teama întristării răscumpărătorului. Ai avut vreodată o persoană în viața ta care te-a ajutat deosebit de mult în momentele grele, care a făcut pentru tine lucruri care nu te așteptai să facă cineva vreodată. Poate te-a scos dintr-o belea, te-a scos dintr-o problemă, ți-a plătit o datorie. Și din momentul acela realizezi cât de mult bine ți-a făcut și n-ai vrea să-l dezamăgești în niciun fel. N-ai vrea să-l superi în niciun fel. Pentru că este omul care a făcut cel mai mult pentru tine. Poate este tatăl tău, mama ta, fratele tău, prietenul tău cel mai bun. N-ai vrea să-l dezamăgești și în momentul în care l-ai supărat cu ceva, i-a încălcat încrederea, se frânge inima. Ți-e teamă
Ți-e frică de ceea ce ai făcut, de felul în care ai afectat relația. De asemenea, credinciosul care este răscumpărat prin sângele Domnului Iisus Hristos, care înțelege prețul cu care a fost răscumpărat, care înțelege că pedeapsa o merita, ar fi trebuit să fie trimis în iad. Privește la răscumpărătorul său, la Dumnezeu și spune: Doamne, mi-e așa de teamă să nu cumva să te dezamăgesc cu ceva. Să nu cumva să mai trăiesc cum trăiam înainte. Înainte să fiu iertat, înainte să fiu răscumpărat, înainte să știu cât de mult sunt iubit. Și nu în ultimul rând, cred că este un aspect care noi l-am pierdut, și anume teroarea desăvârșirii, teroarea perfecțiunii care este Dumnezeu. Ai fost vreodată undeva absolut minunat, nu știu, la un muzeu poate și ai văzut o operă de artă, dacă ești pasionat de artă, sau undeva în natură și ai văzut ceva, un munte fantastic, sau la malul mării, sau ceva care pur și simplu ți-a străpuns inima pentru că era așa de frumos. Și a început parcă să ți se ridice părul pe mâini. Vi s-a întâmplat vreodată? Mie mi s-a întâmplat. Să vezi ceva așa de extraordinar, încât că te cuprinde un fior, realmente. Este doar o fracțiune fantastic de mică din ceea ce simte ființa umană când se confruntă cu perfecțiunea care este Dumnezeu. Tu crezi că apusul ăla de soare este minunat? Tu crezi că malul mării în Grecia este perfect? Tu crezi că soția ta este cea mai frumoasă persoană care există pe fața planetei? N-ai habar cine este Dumnezeu. Când ființa umană intră în contact, vede un pic mai mult, încă nu avem cum să vedem tot, un pic mai mult din perfecțiunea care este Dumnezeu ne ia un fior, ne ia spaimă. De ce? Pentru că noi nu suntem ceea ce El este. Noi suntem doar invitați să privim și să ne minunăm și să avem părtășie cu Dumnezeu care este desăvârșit, care este perfect, care este sfânt. Ca atare, există o teroare care ființa umană, imperfectă, o simte atunci când privește asupra Dumnezeului perfect. Apoi vedem că această credință care o are psalmistul este una perseverentă, este una în care el... din care el trage nădejde din nou și din nou, și chiar în acest abis în care se află, el nădăjduiește. Priviți perseverența nădejdii lui în versetul 5 și 6. Eu nădăjduiesc în Domnul. Sufletul meu nădăjduiește și aștept făgăduința lui. El a promis că sunt iertat. El a promis că sunt răscumpărat. El a promis că nu voi rămâne aici în adâncul acesta, în abisul acesta, în întunericul acesta. Nu sunt singur în valea umbrei morții. El este cu mine. Asta nu este sfârșitul meu. Oricât de frică mi-ar fi, oricât de gravă este situația, eu am o făgăduință de la Dumnezeu. Sufletul meu așteaptă pe Domnul mai mult decât așteaptă străjerii dimineața. Dar mai mult decât așteaptă străjerii dimineața. Ați privit intensitatea nădejdii din versetul 6? Imaginea este așa de plastică, așa de reală. Străjerii care stau pe zidurile cetății. De ce stau străjerii noaptea pe zidurile cetății? Să se asigure că nu vin cei răi să nimicească cetatea. Ce înseamnă că a venit dimineața? Nu înseamnă numai că ies din schimb. Mi s-a terminat schimbul, acum suntem liberi, mergem și noi acasă. Înseamnă că n-a venit nimicirea. Pentru că atacurile se făceau în primul rând noaptea sau dis de dimineață, înainte ca să fie foarte vizibilă armata, se ataca cetatea. Și dacă a venit ziua, a venit soarele, erau în siguranță. Și străjerii stăteau toată noaptea încremeniți, stăteau pe zid și se rugau probabil: Doamne, te rog să nu vină. Dacă vine inamicul noaptea să ne nimicește. Suntem mai puțini, suntem fricoși, zidurile astea nu sunt foarte tari, n-avem nicio șansă, nicio șansă. Și când răsărea soarele, se făcea ziua și străjerul răsufla: suntem în siguranță. Asta simte psalmistul. Da? Asta vrea psalmistul. Doamne, adu raza soarelui tău. Adu siguranța ta. Adu prezența ta. Fă-mă să știu că sunt în siguranță. Și psalmistul concluzionează. Așa cum vom concluziona și noi. Și așa cum trebuie concluzionată orice prezentare a Evangheliei. Printr-o confruntare. Psalmistul își vorbește în primul rând lui, dar în ultimele versete se îndreaptă
spre poporul lui Dumnezeu, spre cei din jurul lor și confruntă pe ei. Și le spune, Israele, puneți nădejdea în Domnul, căci la Domnul este îndurarea și la El este belșug de răscumpărare. El va răscumpăra pe Israel din toate nelegiuirile lui. Așa că așa vrem să concluzionăm și noi. Prin această confruntare, prin această provocare, te afli în această dimineață sub condamnarea nelegiuirii tale. Te afli în adâncul, în întunericul păcatului și ai nevoie de răscumpărare. Poate n-ai știut cu adevărat până în acest moment, dar acum ești conștient. Și aceasta, ne spune psalmistul, poate fi realizat doar datorită îndurării divine. Este singura ta speranță. N-ai nicio apărare decât dacă Dumnezeu, care este plin de îndurare, are milă de tine. Provocarea este aceasta. Astăzi, din adâncul încercării, astăzi, din adâncul abisului păcatului în care te afli, pune-ți nădejdea în Dumnezeu. Pune-ți nădejdea în Hristos pentru răscumpărarea și iertarea ta. Amin.